Ortorexia este o tulburare a comportamentului alimentar, care presupune o obsesie evident nesănătoasă privind alimentația sănătoasă. Spre deosebire de alte tulburări de alimentație, ortorexia pune accentul în principal pe calitatea alimentelor, nu cantitatea acestora, și spre deosebire de anorexie sau bulimie, persoanele cu ortorexie sunt rareori interesate de scăderea în greutate. În schimb, au o fixație extremă legată de puritatea alimentelor, precum și o obsesie privind beneficiile unei alimentații sănătoase. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest clip vreau să-ți vorbesc despre această problemă de sănătate. Ce provoacă ortorexia? În multe cazuri, totul începe cu o dietă care are scopul să îmbunătățească starea de sănătate, pentru că apoi, de-a lungul timpului, intențiile bune să se transforme în idei și comportamente obsesive. Deși nu se cunosc clar cauzele, știm că există anumiți factori de risc, cum ar fi tendințele obsesiv-compulsive și tulburările de alimentație anterioare, precum și tendințele spre perfecționism, anxietatea accentuată și nevoia de control. Anumite categorii profesionale sunt mai predispuse să dezvolte ortorexie, așa cum sunt artiștii, sportivii, dar și personalul medical. Cum se manifestă ortorexia? Există mai multe manifestări care pot să apară simultan sau independent și despre acestea voi vorbi în continuare. Verificarea compulsivă a listelor de ingrediente și a etichetelor nutriționale. Deși orice nutriționist îți va recomanda să citești etichetele alimentelor pe care le cumperi, totuși nu trebuie să te preocupe excesiv acest lucru. Îngrijorare permanentă cu privire la cât de sănătoase sunt ingredientele din alimentele pe care le consumăm. Această preocupare poate include îngrijorări cu privire la expunerea legumelor la pesticide, dar și prezența de hormoni, arome sau conservanți artificiali în alimentele de origine animală. Eliminarea unui număr tot mai mare de grupe de alimente, de exemplu tot zahărul, toți carbohidrații, toate produsele lactate, toată carnea, toate produsele de origine animală. Până la urmă, pacientul cu ortorexie ajunge să se bazeze doar pe câteva alimente pe care le acceptă ca fiind ok, dar care nu îi vor asigura toți nutrienții de care are nevoie. Se ajunge astfel la incapacitatea de a mânca orice altceva decât un grup restrâns de alimente care sunt considerate sănătoase sau pure. Interes neobișnuit pentru cât de sănătos mănâncă alte persoane, mai ales cei care își expun public meniul pe rețelele de socializare, nu de puține ori transmițând idei greșite și chiar nocive. Petrecerea multor ore zilnic planificând mesele ce vor urma. Sigur că e bine să ții sub control aportul alimentar și să nu lași la voia întâmplării, însă acest lucru nu trebuie să-ți consume prea mult timp și energie mentală. Persoanele cu ortorexie resimt un grad înalt de stres și chiar suferință atunci când nu au la dispoziție alimentele pe care le consideră sigure sau sănătoase. De multe ori ei preferă să rabde de foame decât să mănânce ceva care nu este conform cu ideile și așteptările lor. Încălcarea regulilor dietetice autoimpuse provoacă anxietate, rușine, frică de boli, sentiment de impuritate sau senzații fizice negative. Restricțiile dietetice escaladează în timp și pot include cure de detoxifiere și posturi severe, complet nesănătoase. Toate aceste comportamente vor perturba viața de zi cu zi a pacienților. Încep să se instaleze probleme medicale. Lipsa unor nutrienți esențiali poate conduce la malnutriție, anemie, pierderea severă în greutate sau alte complicații medicale, cum ar fi probleme digestive, dezechilibre electrolitice și hormonale, acidoză metabolică și afectarea sănătății osoase. Și în plan emoțional, efectele pot fi severe. Imaginea corporală, valoarea de sine, identitatea sau satisfacția vor depinde excesiv de respectarea regulilor dietetice autoimpuse. Persoanele cu ortorexie pot experimenta o frustrare intensă atunci când obiceiurile lor legate de alimentație sunt perturbate. Mai mult decât atât, încălcarea regulilor dietetice autoimpuse poate provoca sentimente de vinovăție, ură de sine sau constrângere spre purificare prin așa zise detoxifieri și posturi. Viața socială și academică devine dificilă din cauza credințelor sau comportamentelor legate de alimentația sănătoasă, care provoacă perturbări ale stilului de viață. Persoanelor cu ortorexie nu le place să renunțe la control atunci când vine vorba de alimente. Adesea respectă reguli stricte autoimpuse care dictează ce alimente pot fi combinate la o masă sau pot fi consumate în anumite momente din timpul zilei. Astfel de tipare rigide de alimentație pot face dificilă participarea la activități sociale care se învârt în jurul mâncării, cum ar fi cina sau masa în oraș.
Acest lucru poate duce la izolare socială, care este frecventă în rândul persoanelor diagnosticate cu ortorexie. În final, vreau să rețineți că ortorexia, ca și alte tulburări ale comportamentului alimentar, este o problemă gravă, care poate pune viața în pericol, afectând sănătatea emoțională și fizică a unei persoane. Nu este doar o modă sau o fază, este o problemă medicală reală, complexă și devastatoare, care poate avea consecințe grave pentru sănătate, productivitate și relații. Persoanele care se luptă cu o tulburare de alimentație trebuie să caute ajutor profesionist. Cu cât ajung să fie tratate mai devreme, cu atât este mai mare probabilitatea recuperării fizice și emoționale. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!